Bună, prieteni! Știu că sunt nouă pe YouTube. Fac primul YouTube, adică fac primul video și aici am vorbit cu niște Iuliane Vericoda și Andrei Gogan, dar nu mi-a răspuns niciuna și am scris la toate. Ok, o să revin după ce... Dacă stați până la finalul acestui video, vă voi da Instagramul meu. Vă aștept. Ok. Deci, îi vom scrie lui Iuliana aceasta. Ok. Mi-a scris salut, ești Iuliana. Ok, și ce să-mi scriu oare? Revin după ce... Ok, hai să scriem. Sunt o fană de a ta. Oi, scuze. În fine. Și prin semnul exclamării ca să știi că e o fană. Chiar sunt o fană, Iuliana Vericoi. Revin. Deci, îmi pare rău că am fost cam... Uite aici. Îmi pare rău că videoul acesta va fi foarte scurt, dar hai să vă dau repede Instagramul meu ca să... Bine, ca să-l aveți. Ok. Sunt scrisă, uite așa, Andreea 2010. A, bară jos, Andreea 2010, pardon. Scuzați-mă. Ok. Sper că v-a plăcut videoul acesta. Și sper că o să-mi scrieți pe... Și sper că o să-mi scrieți pe Instagram. Eu vă aștept cu mare drag și vreau să vă spun încă un lucru. Vreau să vă abonați la canalul meu de YouTube și să vă abonați cât mai mulți. Pa! Vă pup! Vă aștept cu mult! Pa! Și să fiți urmăritorii mei pe Instagram dacă doriți. Pa!